clipa în care încetezi să te explici, o să-ți recapeți autorul propriei narațiuni. Oamenii care s-au obișnuit cu explicațiile tale nu-ți mai respectă intuiția. Îți contestă negațiile, îți contestă nu. Ei așteaptă scuze mereu de la tine. Dar disconfortul lor nu-i problema ta. Nu ești aici să-i faci pe toți confortabil. Ești aici să fii clar. Clar cine ești. E foarte clar ce permiți, e foarte clar cine îți merită atenție. Un conducător, dacă e să vorbim de conducători, trebuie să aleagă între a fi iubit și a fi respectat. Doar unul aduce stabilitate. Ghiciți voi cine? Pentru că dragostea poate fi manipulată. În schimb, respectul trebuie câștigat și menținut. Prea mulți bărbați astăzi caută iubire și devin sclavii emoției. Dar claritatea e o sabie foarte ascuțită. Tăcerea e teaca ei.